Hai, am pornit, hai. Hai pe aici, hai. Hai într-un loc public. Aici. Hai bă aici, uite. Mort. Intră aici, intră aici. Asta e că ăștia nu s-o... Omoară pe ăsta. Așa. N-are nimic, hai. Dar chiar, hai. Hai, păi. Scuze, te-am omorât pe tine. Hai înapoi la baza ta să-ți mai dau arme. Hai, nu, eu omorâm acum, eu mi-au o armă mare, stai că-ți dau un SMG și... Îți dau un SMG și rămâi cu SMG, ok? Uite. MP40 și un... Da chiar, îmi iau un rifle acum, vreau să-mi iau. Un rifle. Un AK-47 single. Hai, ia. Scrie gun dealer acolo. Bă, eu cred că pun video ăsta pe nou canal de YouTube. Da, pe te respawnează dacă te schimbi. Nu-i ca pe alt server. Dar nu. Hai înapoi la baza noastră. Da la F4, la shop și la weapons ca să le cumperi. Repair. Hai. Gata, hai că ai armă, văd. Hai pe ei. Stai că și eu mai vreau un sniper. Bă, eu m-am băgat pe ei, hai. Lasă, nu mai căuta, hai direct pe ei. Bine aici. Azi după cineva ai tras, ok? Bă, i-am luat banii la unul. Cum omor pe toată lumea care îmi sare în față. Stai să-mi iau ammo, să-mi iau rifle ammo. Nu știu care e. Rifle ammo. Ia să-mi cumpăr rifle ammo. Mă bat acum. Treceți mă încă la bată, vă rasă. Ia bă, tu vezi cât omor, bă. A, scuze. A, am omorât unul. Printer bag? Ce e ăla?
Ah. La bază ta. M-a luat adminul. Da. Ce să se întâmple acum? Ai. Hello? Hello, admin? I'm innocent. What? Admin, I'm innocent, please. I'm innocent. Let me be. Let me be, admin. I'm innocent. Da, îți blocat. Fă-te gun dealer. Scrie gun dealer acolo, este din aia, se cauza pe F4 și scrie acolo. Bă, cred că știu cum să scap. Doamne. Stai, mă fac la jobs și mă fac din nou un gun dealer. Stop! Why I'm here, man? Why I'm here? I want to leave this. Won't you die? You cheating? You hack man, what the hell? I don't know, admin, take me and put me here. What the fuck is this? You hack man, what the hell? I'm innocent. I'm innocent. I only killed 2 people. No, I'm innocent. No, I'm innocent. No, I'm innocent. No, I'm innocent. Yo, what the fuck fucking... What the fuck? No. Doesn't work. Yo, how do I leave this shit? I want to go. Hai bă, că-s aici, la aia altă fântână. Mă bagă în jail, da. Mă bagă în jail. M-a băgat în jail. Ești în jail. Nu știu. How much I'm in jail? You motherfucker admin. You in prison? Da. Fucking admin, let me go. Stop. Stai un pic. Atât, stai un pic. Slash drop. Salvez armele. Slash drop. Și iau aici. Gata, mi l-am băgat în inventar. Și acum mă fac altceva. Nu știu. Mă fac fruit slicer. Am înțeles. Mă fac hobo. Bă, am scăpat din jail! Am scăpat din jail! M-am făcut hobo și am scăpat, m-am respănat. Yo, I wanted to switch. Can I be back in jail? Stop hitting me, that's not feeling very good. Să la spawn, am încercat să plec.
get me back in jail. I wanted to change. Because some guys want to be gun dealer. And they can't because they are 5 to 5. And I changed to hobo. Put me back in there. How much time do I have? How much time? Can you tell me how much time I Are you have? in jail? Yes, how much time I have here, man? I don't know. Can someone help me, please? Vezi că sunt jail, știi, la alaltă fântână, lângă mină. Știi, acolo, aproape de mină. Yeah, how much do I have in jail? How much time? How much time? Please tell me how much time I have in jail. I will be good guy. Just tell me how much time I have here in jail. Yo, please tell me. Speak English or not? Tell me how much. Where? I don't see where, when. Monkey. Good, I don't get warned anymore. I will be good guy. Nah. Yes. I will be hobo. Nah. Yeah. Man, I want to leave, let me go. Someone told me, get a gun and kill. So. No. Hello. Don't hit me. Stai că sunt într-un sit. Hey dude, so basically you've been reported for RDM and self-supply when you're a gun dealer. To be Nu, quite honest, dude, ies într-un if you sit. just be honest with me, because I can check logs and everything, if you just be honest, it'll just be a verbal if you don't have any warrants, but if you lie straight in my face, it'll probably be like a warrant, so yeah, just don't do that basically. I don't understand what they say. You speak too fast. You speak too fast, I don't understand. You have been reported for RDM and for self-supply. Ah, okay. Huh? He did. He reported you. Yeah, like, I find a gun, someone told me buy a gun and kill everyone. I don't know. Okay. Unmute. Yeah. Like, someone take me to a home, told me, buy a gun and kill everyone. This how this server works. And I said, okay. Cred că mi-au bani. Păi am omorât pe toți care au ieșit în față. Yeah, 9 minutes ago was it the purge? Like, did I miss it? What? În sfârșit, băi. Carlson. Carlson, about 10 minutes ago was it the purge? No, I cannot hear you. No, okay, what, so like 11 minutes ago, no, like, because I see Ulex killed Classy 11 minutes ago, he killed Warner 11 minutes ago, he killed Red Buller 11 minutes ago, he killed Classy 10 minutes ago, he killed Classy 10 minutes ago. Nu, m-a luat la sit. 10 minutes ago.
I Alex don't know killed Calvin Jackson how 10 minutes ago. how this game You works. killed Ruby Mike 10 minutes ago. You killed Red Buller 9 minutes ago. You killed Classy 9 minutes ago. You killed I'm Not Innocent, Don't Shoot 9 minutes ago. It's like, that's clearly mass RDM, isn't it? Misclick, it Like, was this misclick. man... Oh, Christ. Can you ban? Because I can't ban him for like the amount of time that he needs to be banned for. It's stupid. Like, a guy Like, I'm only allowed take to me ban to for a his day. home and told me, take this gun, kill everyone. And okay. Like, acum i-am It's a ban. week. O să-mi Mass iau ban RDM times un week. 4 kills is a week. He's like killed 10 people, so that'll be a week and 2 days. For every kill, it's like a day basically. No. If I share So if screen. he's gone and killed 10 people, then that's a week basically. Roughly like that. I know, and that's what I'm saying. I don't know if you can, and I don't know if I can. Fuck it, I'll just ban him for a day and then just O să mă baneze pentru o zi. ban appeal thing, so then that way we can get him banned. Okay? Da. Okay, Habibi. Yeah, you're Următoarea... gonna get banned for a day because it's clearly that you've mass RDM'd and you've got no intent to look. Okay? Misclick. I will be back. Lasă că e bine. Este! Hai să vedem ce faci tu, bă, dă share screen. Bun, băjeți, MSRDM din nou, dar pe SKP. M-am jucat, nu-mi place server așa bine, mie îmi place, dar nu-mi place așa mult. Oricum nu o să mă mai joc după ce îmi dau un ban pe serverul meu pe care mă chiar joc. Fac aici un video scurt. Sing și ring, e de match. Nici nu știu ce face. Hai, o băgăm la asta în gât. Allora, che non me detto. Nu? Da bine, hai. Unul mort. Am bătut căcatul ăsta. Ah, ecco. Oh, shit! Bă, nu mai te vorbi în engleză, fac video aici. Dragi oameni. Bă, au venit altul să ne omoare. Mirad, si vosotros, Oh, fucking bitch! si vosotros no expulsáis, I'm gonna do mass RDM. I'm preparing for mass RDM. pero ¿qué no? Da, dar am 300 și ceva de scrap, stai liniștit. N-am cum, că nu-i valabil. Llámame Marco. Trebuie să fie unul gun dealer și după aia putem să cumpărăm. A ver, tío, no expulséis más, tío. Ia bă, te uiți? No expulséis a nadie, vale. Uite-te, sorry! Uite-te, nu, mama. Știu, mă. Hai de capul meu. Cred că nimeni nu mă mai reportează acum.
Hai, nu mă să vezi, mă. Bă, de ce văd roșu, mă? E unul în budă, cred că-s doi. Stai numai să vezi. Hai că mai am niște secrete. Până pleacă să ne băgăm pe aici. Și pe ăla poți să dai raid. Știi cum o să facem? Când mi-au un ban de pe serverul meu, o să-ți fac eu niște cutii de printere și o să folosim alea, ok? Uită-te bă pe ăla, că acum mai dau una. Eu ce l-am țăpat pe acela. Johnny is angry! Johnny is angry! Nu e mai instant, sunt două hituri. G menu as well as Admin, can you give us guns? Give us guns. Yeah, baby! That's what I'm talking about. What you kill? Hey, doggy, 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 come here, doggy, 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 doggy. Fuck you, dog. I love dog! I love you dog! Goofy dog. Ia bă. Don't fucking Johnny, I'm gonna call in. Sorry, misclick, sorry brother. I love dog. Bă, dar doar dacă ești hobo. Ranker da, cred că poți să ai printere, nu știu. Poți să întrebi un admin. Squeaky toys. Hey yo, I pulled up. Da, poți îți pică random, chestii random să-ți poate pica arme. Eu ți-am zis, mie mi-a picat un deagle. So then he kept you. So there's really nothing much of it. Mă duc să fac mesardie iarăși. 6 minute am și încă nimic, adminul cred că dorme. Alright, Johnny, I'm calling in admin on you. Johnny, Back up. O zis unul că-mi dă report. Johnny is angry! Johnny is very angry! Why dog killed him? Come right here! Because Johnny is angry! Why are you angry? Because they reported me! Get you. Hey, come here. Yeah, what up? Come here, bro. Motherfucker! Bro, why are you killing people? I'm not killing people!
M-a luat adminul. Quit killing people for no reason. M-a luat adminul. Uite-te pe live că m-a luat. Quit killing people for no reason, okay? Yeah. Quit it. Jeff, kill me. They told me I'm idiot. They told me I'm idiot. Die. Quit killing people for no reason, okay? They told me I'm idiot. Oh, can you kill me? You can't kill people for no reason. I never called you an idiot. Still, you're I need to trying to die. kill me. Yes, Good. yes, yes, yes. Unfinish me. Da, nu mi-o dat bani. Nu, și-am omorât vreo 20 de oameni. O să mor admin acum aia. Illegal, sir. Sir, stop. Kill that motherfucker! Cu 10 poți să-ți iei Restore Health și Restore Armor. Da, dar nu ți-l recomand. Un fel, dar e mai mare. E mai mult timp. Bă, îmi bat piciorul în server ăsta de căcat. O să dau RDM la toți. Păi da, am dat, dar adminul de cât m-a luat mi-a zis eu nu pot să omor pe nimeni. Și gata. Acum o să-i sparg pe toți. Mă fac un brut din ăla, că pot să dau cu pumnul în ei. Trebuie să mă fac un brut. Bicon. Eu știu. Cred că o să iau banda. You've been reposted from RDM. Stai un pic, I'll ora check să-ți how many people. Actually. They told me I'm idiot, that's why. O să iau bani. Asta e al doilea server pe care iau bani în ziua de azi. Acum am iau. Du-te tu, Marco. You've killed over 10 people, right? Misclick! So why have you been killing people? Misclick. I can't hear you, your mic is... Because they told me I'm idiot, you don't hear, they told me I'm... Fuck you! They told me I'm idiot. No, because you stabbed me, and I called you an idiot. Right. No. Okay, good. Right, you're gonna receive a ban from SRDM. Okay, bye bye motherfucker, I don't care. Da, stai un pic, revin.
pantaloni. Ce mă, bani? Cât? Iară bani, iară bani. Alt server, ăsta-i nou. Este un trio. Nu știu, fără Robmite, el se joacă pe serverul lui care îi place. Aici, pentru că am bani pe la server, o să fac mesar DM. Bă, record mondial, bă! Record mondial!